un nou episod. Astăzi o să mă joc Stumble Guys cu Ingrid. Zici și tu ceva salut acolo. Ok, hai că intrăm direct și cine zice? Ok, ne jucăm custom game, ne jucăm bloc de infinit, că da, voi știți de update și... Ok, deci codul este 306 399. Stai puțin, 306. Stai. Ia bagă mai grea, dar nu știu de ce. Uite-o, uite-o. Puh, iară dinozaurul. Bă, dar mie mi-a picat din prima. Am dat 85 de gemuri și mi-a picat legendara. Dar nu știu cum. Păi normal că ne pică bloc, deci că am pus eu. Ok, hai să vedem dacă... Mamă, 54 ping, mamă. Foc! Doamne, unde să facă ca uite slabă? Bă, du-te, slabă. Mă urc pe capul tău. Au, hai, Ingrid. Ingrid. Băi, ce bă! Buddy. Oh, ce moartă e! Oh. Let's go! Primul win! Bă, ia, te pune cu 32 de play. Cu 32! Ok, ca să fie mai greu, punem cu 32 de player. Ca să fie mai greu. Punem cu 32 de player. Stai puțin să-mi pun alt... ăsta, gata. Bun, acum poți să zici codul. Deci, codul este 422 435 4 cât? 22 435. 2, 2, 4, 3, 5. Let's go! Intră Ingrid, încă mai e greu că e după telefon și știți că e greu după telefon, dar să sperăm că în curând... 3 cât? Stai, uite că ți-a... Iată. Ok, deci 422 435. Păi așa rima parcă voi doi. Păi am zis... Ce crezi că am zis, mă? N-am zis 433. Sau cât zici tu? 433, 150, nu știu. Gata, stai puțin. Am intrat. Uite, e bună. Ok, deci azi... Da, dar n-am mai filmat de mult timp și încă aveam și eu un pic de treabă și n-am mai filmat de mult, că mi s-a cam blocat software-ul pe care filmez. Da. Ai putea să pune să facem filmări cu Stumble Guys. Da, păi așa fac eu. Ok, da, nu mie, bă, tu ești, ce ești tu? Nu, chiar sunt curios. E Sametisnic. Scuzați-mă dacă greșesc că e Ametisnic. Nu e Ametisnic, pardon, nu mai știu cum o chema, frate. Nu mai știu cum o chema pe asta. Atena. Antena, cum ar fi dacă o chema Antena? Bă, acum se joacă ca ultimul pro, what?
Aici nu se califică niciun bot. A căzut o bot. Ia uitați-vă, 30. Băi, erau 32. Doamne, ce Ingrid. Puh, Doamne, ferește-mă. Bă, cea mai ușoară califică. Nu știu, am uitat să dau cancel. Cancel. Vă dansul ăsta de urmă. Nu e dansul de urmă. Dar lasă-mă și pe mine să câștig. Ok. Pune-i anul cu 32 de heieri. Nu. Pune cu 32 de heieri. De players. 159, uite-te pe cameră, și 159045. Pum, da, așa. Ok. Mai avem un pic și trebuie să încheiem videoclipul ăsta că nu mai avem timp mult și da. Deci ne mai jucăm 2 meciuri și cam asta e tot și da. O să închid ăsta că nu mai am timp și da. Păi mă duc. Nico ai câștigător. Nicu e câștigător, am văzut la Ingrid, da. Chiar sunt. Bă, cum o sări pe burtă? Stai, bă, Ingrid, bă. Doamne ferește, nu mai știam unde ești. Bă, dar nu știu unde ești, că nu te mai găsesc în toți playerii ăștia. Uite. Da, în fine, da, sunt. E bună. Iau. Știu, sunt prea mulți. Mama, am sărit pe capul la ăștia, nu mai înțeleg nimic. Da, după aia când zici să vezi, zici ajutor și după aia zici, aoleo, ce deștept sunt. Nu, bă, ești bot, gata, ești bot. Brother! Bă, zici că Ingrid e un bot. Hai mă că fac eu acum. Da, 3 și 2. Nu, lasă-mă pe mine, că știu eu mai bine. Stai că dau, stai 2 secunde. Eu am pus la toate bloc deși. Ok, da, în fine, da, ok. Stai 2 secunde să dau și eu pe aici, pe... Bun, codul este 166. Ce, 1 cât? Ok, băia, da, așa, disable, așa. Am de disable la așa. Deci, 166. 455. Ok, let's go. Ok. Zic, what the... Bă, de ce scria serie nu știu ce? Bă, bro. Bă. Ați văzut ce scrie acolo? Bro. What the bro, ce bă? Mama, este prostila, că poate vede unul, dar și ani. Că suntem doia. Dar mi-a zburat telefonul. Pișconcinca. Uite. Dar eu am partită personalizată. Cred că asta... Ba, asta nu știe să facă un dust. Parte. Aolo, cred că mă întrece. Nea, chiar mă trecut. Bă, mi s-a blocat. No way, mi s-a blocat, frate. Da. Da, ești foarte... Bă, de ce mi s-a deschis Windows-ul? Eu n-am apăsat pe Windows key. Papa, Ingrid. Sunt în spatele tău, dar nu știu de ce întreba. Nia, furj. Nia, bă. Poate să se califice Ingrid, mea. N-are șanse. Nu, ba da, are șanse mari.
Da, scuzați-ne că ăsta e ultimul meci al nostru și... scuzați-ne, da, așa, da. Bro, dar de ce e așa de... Mi se blochează foarte mult. Poate în curând putem să facem și noi live. Deci dacă strângem 100 de like-uri sau 100 de comenturi sau 100 de toate, orice de 100, doar de 100. 100 de comenturi, 100 de subscriber. Da, chiar mă ajută foarte mult. Nu contează cât subscriber am. Vreau și eu să ajung la 100 măcar de subscriberi. Și după aia la 1000 și tot așa. Vă rog, fraților și băieților. Ok, Ingrid. Ok. Mamă, ne-am dat harta nouă, care nu mai e nouă. Era de acum un an, adică în 2022. Nu, frate, m-a dus prost, mamă. Nu mă mai calific. Dar scuzați-mă că mi se vede așa de prost. Că e blocat, nu știu ce are și... Da. Bro, e Ingrid înaintea mea. Hop. No way! Da, nu, eu nu mă duc pe partea asta, eu mă duc pe partea asta, că... De ce nu m-am calificat? Dar m-am calificat? Cum din aia? Eu te-am pe ăsta. Bă! Uite ce prost e asta! Uite ce vreau să facă proștul ăsta! Văd și pe ăla. Îl spectatez și eu. E unul care vrea să meargă în față și nu poate. Păi iau-te și pe celă. Abia ce-a reușit acum să treacă. Da. Bă, cum ar fi să încep bloc, deci fără să știu și da. Încheie video. Bă, vrei să stăm până ne pică bloc, deci? Nu, că... Bă, what? Cum a picat Humble Stumble? Nu știu cum la mine. Lasă-mă să câștig. Păi dar nu câștigi nimic, în ciuciu. Bă, mi s-a blocat. Bă, mi s-a blocat. Bro, am lag. Bă, m-am blocat. Vorbesc serios, chiar. Nu merge tastatura. Bă, nu mai merge. Bă, nu mai merge W. Stai. Așa, gata. Rezolvat. Nu știu de ce. No! Bine, acesta a fost tot videoclipul. Șpa!